spray-uri. Am văzut-o dincolo ce te-ai cumpărat în banii mei. Gentuță, spray-uri, Mi-am luat, place. Dar unde e alea luate? De ce bani? De ce bani? Banii mei nu dăm bani. Unde e banii? Dăm banii mei, nu dăm banii tăi, dăm banii tăi, nu m-am atins niciodată, de fiecare dată când ai pus bani la copiii tăi, tu, nu m-am atins de banii tăi să-mi iau nici măcar o gogoașă. Păi cheltui banii la copii și te-ai folosit de bani. Bă, eu i-am făcut, eu sunt lângă ei, eu m-am dus cu ei peste tot, merit și o dată la 5, 7, 10 nu să-mi iau o pereche de Adidas sau o pereche de șosete sau ceva pentru mine. Parfumul, vopsele. Dar normal că le au și lor, uite, fita are parfumul ei, băieții are spray-ul lor, are cremă de dat pe față, are tot ce vrea mușchiul lor. Cu tine avea ceva, mă? Are deodorant să dea la sub braț, tu ce le-ai cumpărat la băieții? Eu sunt plecat, fă, de tu ai venit cu 3 spume de ras și ai dat una lui Fito că mai era un pic mai mult de jumate în ea, că ai folosit totul. I-a zis să-și aleagă din ele, care vrea. Și el a luat pe aia, direct. Da, de ce? Nu puteai să iei o spumă întreagă, nu puteai să iei un deodorant, nu puteai să iei un parfum? Na, tată, că v-am adus și vouă. Să fiu după un an jumate la voi. Păi stai, poate că pe alea le-a prins. Pe alea le-a prins în diamantan. Și eu ce-a luat el din diamantan? Da. Știu eu ce-a luat din diamantan? Le-a adus câteva dulciuri și gata, ai scăpat de proști.